but with not much more on offer than sun tempered by a perpetual wind. Era vară, tocmai picasem la facultate, iar ai mei erau plecați în provincie. Ceaușescu mai avea 3 ani de trăit, dar părea veșnic. În schimb, am auzit la radio că în seara respectivă începe festivalul de la Costinești. Jazzul era tolerat, cred, pentru a calma spiritele mai rebele. În program erau mulți muzicieni pe care îi admiram: Quartetul Eugen Gondi, Nicolas Simion, Anca Parghel și Liviu Mărculescu, Harita Vitian. Spuseseră la radio că intrarea e liberă, așa că am luat primul tren. A cerut atunci vreo 200 de lei de la părinți ca să meargă să asiste, să vadă festivalul de jazz de la Costinești. Dar așa cum avea peste tot pe unde mergea, în perioada aceea avea un fluier cu el. Am ajuns pe la prânz, iar pe scenă făcea o probă de sunet Johnny Răducanu și formația lui de atunci. Practic, Quartetul Eugen Gondi și cu Nicolas Simion la saxofon. Îl cunoșteam pe Nicolas, așa că într-o pauză l-am salutat. Auzind că vreau să dorm pe plajă, m-a invitat să stau acolo unde era cazat el. În momentul în care Mihai a apărut pe scena de jazz, la Costinești, de exemplu, a fost o mare surpriză pentru toată lumea, mai ales faptul că el cânta la blockflöte, un instrument folosit mai puțin în jazz, pentru că e vorba de volumul cu care se poate cânta la blockflöte, de limitele tehnice și așa mai departe. Cu o seară înainte, pe 11, deci, a avut o discuție cu Garbis Dedeian și atunci Dedeian i-a spus că pentru a putea să răzbești și să ajungi cineva, îți trebuie studiu, studiu, studiu și iar studiu. La care pe mine m-a frapat replica lui Mihai Ordache, deși un tânăr atunci fără experiență în ale muzicii, în ale jazzului, i-a replicat lui Dedeian: dar dacă eu simt jazzul, simt această muzică, de ce mai trebuie atât de mult studiu în neștire? La care Dedeian i-a spus: bine, atunci vino mâine dimineață la jam session pe scenă și acolo ai să-i vezi și pe toți muzicanții de jazz și publicul și ai să vezi și ai să simți cu ochii tăi despre ce este vorba. Țin minte că Garbis era destul de, nu iritat, dar surprins că a apărut din un personaj care nu cânta chiar jazz, el improviza, dar nu era vocabularul, să zicem, tradițional. În sfârșit, au fost anii aceia de început pentru noi toți, pentru că nici noi nu eram foarte bine puși la punct, toți autodidacți în mare, și învățam așa unii de la alții sau cu timpul experimentând, ascultând mai multă muzică, văzând pe unii pe alții care erau mai avansați decât noi, străini, de exemplu, cei care veneau prin România, prin București. Deci, mă bucur că Mihai este încă activ și scrie muzică, cântă cu foarte multă lume și e foarte apreciat. A doua zi, pe scenă, erau majoritatea muzicienilor care îmi plăceau. La un moment dat, Garbis Dedeian mi-a făcut semn să vin la microfon și am cântat un mic solo. Mai erau acolo trombonistul Liviu Mărculescu, trompetistul Marian Cucu, Gabriel Dedeian la chitară, Decem Albădină la bas. În perioada aceea eram angajat al Teatrului Fantaziu din Constanța și atunci când a fost festivalul de la Costinești, în august, parcă, a venit imediat după un spectacol că l-am avut undeva la Mamaia sau la grădina Soveja. Am venit repede cu un mijloc de transport, autobuz sau tren, cât am putut de repede, pentru că era jam session la Costinești.
Știu că acolo era trombonistul Liviu Mărculescu, era un quartet de voci, care nu mai mi-amintesc exact cum se numesc. Era un băiat cu... Atunci mi s-a părut că nu cunoșteam instrumentul, era... ca un fluier. După aia am aflat că ei se numește Black Flute și că pe fluierist îl chema Iordache Mihai. Încurajat de reacția publicului și de prezentatorul Florian Lungu, care mă numise la microfon Fluierman, am rămas pe scenă și la piesele următoare, când s-au alăturat Alca Pargel și o parte din Vocal Jazz Quartet, Eugen Gondi, apoi Harry Tavitian. În partea liberă, în afara orelor de program, nu știu cum să fi fost, poate pe la amiază sau după amiază, oricum, mult înainte, în amintirea mea de moment oficial, era un moment în care cei ahtiați după jazz dintre invitați oficiali s-au pus împreună să cânte. Știu sigur că era Harry Tavitian la pian, era Eugen Gondi, dar nu știu în ce moment a apărut la baterie, Garbis Dedean, și la un moment dat a apărut și un tânăr studinte, așa era în imaginația mea, cumva rupt de ei, ca generație și ca abordare. Nu știu dacă a fost invitat, nu mai știu, dar cumva a fost un declic care activa pe toți ceilalți, pentru că toți ceilalți cumva se știau între ei și apăreau necunoscut, pentru că era jam session și nu știu dacă a fost vreo invitație la microfon sau pur și simplu a avut el îndrăzneala să urce pe scenă. A început să cânte la un bloc flute, asta era iar mirabil, pentru că era cel mai simplu, sau printre cele mai simple instrumente, dar ce scotea din acel bloc flute a fost, a să zic că a activat pe toți. Și cumva de la cel mai... s-a creat, am simțit acea energie în aer, în care cumva toți au recăpătat și au reamintit de pofta asta, care cumva e chiar esența jazzului. Apariția lui Mihai Iordache în jazzul românesc poartă o dată exactă, 12 august 1986, la Festivalul de Jazz de la Costinești. Eu l-am zărit pe el acolo, atunci l-am văzut prima oară și l-am zărit așa ca pe o apariție neașteptată. Mi-a atras atenția imediat, s-a apropiat foarte timid de microfon, cu pași mici, cam neîncrezători, așa țin minte, dar în momentul în care a fost în fața microfonului s-a dezlănțuit pur și simplu. Avea niște unduiri ale corpului extraordinare, lucru care l-a sesizat și publicul imediat. Și colegii muzicanți de jazz îl priveau pe el mulți ani după aceea, nu numai atunci. L-au privit ca pe o apariție, să zicem, cel mult exotică, insolită și așa mai departe. Eu, în schimb, am văzut din primele 4-5 note pe care le-a scos la fluier, i-am văzut imediat talentul lui extraordinar, faptul că era născut pentru muzică și în special pentru jazz, pentru că avea un spirit și o capacitate de improvizație foarte mari pentru un copil, putem spune, fără experiență la ora aceea, improviza extraordinar. Și dragostea lui, care se vedea din avion pentru această muzică. După jam session, Tavitian mi-a propus să colaborez cu el și cu bateristul Cornel Stroev în grupul de free jazz creativ, cunoscut ca fiind cea mai avangardistă formație din acea vreme. Tocmai scoseseră un album la Leo Records în Anglia, unde banda cu înregistrarea lor fusese trimisă clandestin, nu mai știu cum, deci aveau pentru mine și această fascinație a fructului oprit, a unui anumit tip de dizidență. N-am înțeles niciodată de ce unora li se pare jazz o muzică ezoterică pentru inițiați și mai departe. Mie mi s-a părut
poate și datorită acestor momente, una dintre cele mai generoase. Eu, până la urmă, nu eram inițiat, am reacționat din instinct la chestia asta, m-a entuziasmat și simțeam cumva energia mea. Eu că aminte că Hari Tavitian a fost printre cei care, poate sunt eu subiectiv pentru că eram cumva legat, nu era un personaj familiar, dar cei care a încurajat prestația lui Mihai Ordache. În niciun caz nu mi-aș imaginat că e prima lui apariție pe scenă, dar am simțit cumva generozitatea celorlalți și ei certificau pentru mine necunoscătorul că ceea ce face el e foarte puternic, pentru că cumva a fost o energie, au tot venit, mi-aduc aminte că s-au succedat, toată lumea vrea brusc să cânte în acel moment. A declanșat un moment de magie care până azi e, din punctul meu de vedere, inegalabil. Nu mai gândesc neapărat nu mai ierarhizez muzica, dar multă vreme jazzul a fost un reper dincolo de muzică, a fost un reper în tot câmpul cultural, ca lecție de generozitate și chiar de umanitate, și de asta de comuniune. Mi-a rămas imprimat felul în care trăia Mihai ce făcea, muzica. Era așa ușor, încă de atunci era ușor adus din spate și parcă cu un număr mai ridicat, dar cumva și faptul că în corpul lui era una cu bloc-flutele și care o fi, cum se zice, bloc-flute, cu instrumentul, și șerpuia și m-a băgat într-o atmosferă mai degrabă de dors sau nu știu, de trăire, o zonă trăiristă. Mai sunt jazzmeni care au ticuri, să spunem, unii mai mâmâie, mai scot o felul dar la el mi s-a părut dintr-o dată autentic 100%, adică era una cu instrumentul și cumva totul muzica era și corpul lui și relația cu acel instrument mic era atât de concentrată încât dintr-o dată, nu știu de ce, mintea mea m-a asociat tot timpul jazzul sau mai ales zona asta de solistic, în momentul în care iei cuvântul în jazz, cu o formă de vrăjitorie. Nu știam eu atunci ce-i șamanismul, dar cumva asta a fost înainte să am noțiunea, percepția mea. Și mi s-a părut că atunci invitatul, outsiderul, cel care a venit afară, a preluat, poate pentru câteva momente, nu știu, poate sunt eu subiectiv, exact funcția asta de a da drumul la magie. Și poate că de-aia în percepția mea ceilalți s-au adunat, în jur, au simțit chemarea și au contribuit. Și asta cumva mi s-a părut că e parte din lecția asta a jazzului. Și de multe ori în poezie și în zonele performative în care mă agit eu acum, consider în continuare că magia este un ingredient esențial, e o parte cumva invizibilă, ceva indispensabil în magia asta dintre public și cel de pe scenă, este autenticul. Și cred că dincolo de tot conținutul pe care îl faci, felul în care tu trăiești și felul în care te lași electrocutat de chestia asta, de fluviul ăla din interiorul tău, se transformă în generozitate către alții. Dacă tu ești liber în tine, cumva reușești să reverși, fără să-ți propui neapărat, din libertatea să o dai și altora, să îi însuflățești. Și imediat, față de propunerea lui Garbis că îți trebuie studiu, eu i-am zis un alt lucru cât se poate de clar și de concret. Nu vrei să vii cu noi să cânți în concertele pe care le vom avea în continuare în toamna aceasta? Bineînțeles că a fost de acord, nici nu i-a venit să creadă. Și prima lui apariție alături de noi, sigur, la început avea apariții de mai scurtă durată în concertele noastre, dar aparițiile lui împreună cu noi au devenit în timp din ce în ce mai lungi și mai consistente. La o lună după Costinești a urmat un concert la Teatrul Tănase din București, unde a cântat cu noi. După aceea, a doua zi la Casa de Cultură a Studenților Preoteasa, tot în București. Și la sfârșitul lui 86 deja am ieșit cu el în țară într-un concert al nostru la Buzău și apoi la Brașov, la festivalul de jazz de la Brașov din acel an. Camera de hotel de la Buzău și trenul până la Brașov nu erau încălzite și ne-a fost extrem de frig. În general, atmosfera era din ce în ce mai apăsătoare, dar aceste festivaluri și concerte, organizate cu sprijinul tacit al autorităților, oferau periodic iluzia libertății.
iar eu eram fericit să cânt cu doi dintre eroii mei de atunci. Singurul care, din partea căruia a avut un sprijin total, aș putea spune, a fost publicul de jazz. Eu știu lucrul acesta pentru că la rândul meu, la începuturile mele, am pățit același lucru. Publicul era singurul care îmi dădea aripi în concertele mele, la fel i s-a întâmplat și lui. Au urmat apoi alte concerte în Constanța și în alte părți în țară. Experiența acestei muzici live a fost răvășitoare, adică până atunci vedeam efectele, să zicem, pe ascultătorii de jazz care nu se puteau abține, să nu-și zbânțuie picioarele, mâinile, capul în toate direcțiile. Dar la festival unde vedeai cumva mai mult decât la un concert de o oră, vedeai pe lungă întindere, vedeai efectele acestei religii, să spunem. Pentru mine, în anii aia, funcționa cumva ca o convertire la o religie în care nu era clar cine e preotul, cine e zeul și așa mai departe, dar sentimentul ăsta de comunitate, comuniune mai degrabă. Dar marele eveniment al anului era festivalul de jazz de la Sibiu, din martie. Pentru el se pregăteau toate formațiile timp de un an de zile, în timpul rămas liber după cântatul în orchestre sau la restaurante. Un succes la Sibiu echivala cu consacrarea, cel puțin națională. Aveau un concurs al debutanților. Bineînțeles că am vrut să particip și eu, încurajat de succesele avute alături de creativul lui Tavitian și Stroie. Dar, de data asta, voiam să scot în lume trupa mea din liceu, de jazz rock. Eram convins că vom da peste cap ierarhia anchilozată a jazzului, cum o vedeam eu atunci. Aveam trupă, adică Mihai Iordache avea o trupă cu noi. El era deja foarte bun la bloc-flote, la flaut dulce. Și noi ceilalți eram eu care cântam la chitară bas și prietenul nostru Dodo. Dodo cânta la tobe, la percuție, că nu avea un set de tobe standard. Și Mihai era destul de avansat, stăpânea foarte bine bloc-flotele. Noi eram mai începători și încercam să ținem pasul, dar conta să îi facem chestia asta așa, acompaniament. Poate, așa cu mintea de astăzi, mă gândesc că într-un astfel de power band eu aș fi trebuit să fac niște chestii mai armonice pe chitara bas, dar eram atât de elementar, eram atât de începător încât mă centram pe linii de bas. Însă toate astea erau pretexte pentru ca Mihai să zburde, să facă improvizații, pe lângă temele care erau interesante. Și atunci el a zis, hai să mergem la festivalul de la Sibiu, care avea o secțiune de concurs, unde trimiteau casete sau benzi, debutanții, tineri, muzicienii tineri. Și el a zis, hai că trimit și eu o casetă cu noi. Cei de acolo, juriul, cine a luat în comisia care a luat, l-a ascultat caseta noastră, a spus atunci, omul ăsta e bun care cântă la blăflete, hai să-l invităm, dar restul trupei nu merită să facă drumul ăsta, nu merită deranjul. Așa că noi și astăzi suntem fericiți că l-am ajutat pe Mihai să ajungă prima dată la festivalul de la Sibiu, fără trupă, e adevărat, dar... Am fost destul de distrus, în sensul că mi-aș fi dorit foarte tare să împart succesul cu prietenii mei. Nervos, am mai înregistrat o casetă, de data asta cu free jazz. Sau așa credeam eu, mă rog, ceva cât se poate de zgomotos cu bloc-flote și unul sau mai multe fluiere și percuții. Am primit un telefon de la domnul Nae Ionescu, membru al Vocal Jazz Quartet și organizator de la Sibiu, spunându-mi că sunt acceptat. După 2-3 zile mi-a sosit în cutia poștală și invitația oficială.
Am ajuns la Sibiu, unde se strângea toată suflarea alternativă din România, inclusiv rockeri, hippies, și am avut mare succes, mai ales ținând seama că sala era aproape goală, fiindcă lumea nu prea era interesată de debutanți. Erau câte 2 formații sau artiști în fiecare seară de festival. Chiar în seara aceea a cântat acolo o artistă multidisciplinară din Berlinul de Est, Filip Kwiatkowski, acompaniată de un saxofonist și de un contrabasist, care a șocat autoritățile comuniste și chiar pe mulți fani de jazz prin show-ul ei spasmodic și expresionist. Lumea a văzut în fine o mesageră a schimbărilor pe care ni le doream cu toții, iar organizatorii s-au temut că Uniunea Tineretului Comunist sau chiar Nicu Ceaușescu, fiul dictatorului și prim secretar al județului Sibiu, care până atunci încurajase festivalul, poate pentru a se apropia de tineret în ideea unei eventuale succesiuni pe modelul nord-corean, îl va interzice. Premiile pentru debutanți s-au acordat în ultima seară. Premiul întâi l-a luat o formație de jazz rock care nu plăcuse nimănui, dar aveau pile, cum se spunea pe atunci. Premiul 2 pentru compoziții, cred, o formație extraordinară de avantgardă din Cluj, Catarsis, cu al cărei clarinetist Ronnie Rice aveam să mă prietenesc, iar eu am luat premiul de popularitate, despre care cred că nu existase până în acel an. Din cauza impactului foarte mare pe care l-a avut el asupra publicului de jazz din Sibiu în anul acela, juriul a fost într-un fel nevoit să-i acorde un premiu mai mult inventat special pentru el, premiul de popularitate. Pianistul Marius Pop, care mi-a devenit ulterior profesor, mi-a povestit după ani că, deși pe muzicienii din juriu amuzase recitalul meu solo, sau unora chiar le plăcuse, ideea de a mi se da un premiu au avut-o cei câțiva activiști de partid din același juriu. După incidentul cu Filip Kwiatkowski, fiindcă așa-l percepuseră ei, nu voiau să-și ridice publicul în cap de a acorda niciun premiu cuiva care chiar avusese succes. Avem ocazii să ne manifestăm puțin contestatar, nu prea mult, așa, controlat, în anumite cadre îngăduite de regim. Și atunci găseam tot felul de subterfugii. De exemplu, Harry Tavitian și cu Corneliu Stroie exprimau toată furia lor prin manifestările astea, prin muzica anarhică și plină de furie pe care o cântau.
și, de exemplu, ceilalți muzicieni pe care îi iubeam foarte mult atunci aveam privilegiul să fim și prietenii lor, timpuri noi, aveau genul acela de cântece aluzive, ziceau despre oile placide care s-au așternut la Ernat și metafora asta a turmei era clar că se referă la societate, la modul în care noi ca o turmă mergem înainte și avem perioade de-astea de Ernat, de stat liniștit, că suntem furajați și așa mai departe. Noi eram în miezul ăsta al micii contestări din anii 80, dar, după cum spuneam, nu era așa un mare răget, un mare răgnet și cred că societatea în ansamblu nu era pregătită, dar publicul acela care mergea la Costinești, în Cluba, la concerte de jazz, germinau așa, germinau revolta de mai târziu. Eu am continuat să cânt cu Harita Vitian și Corneliu Stroie și în anul următor am apărut cu ei într-o formulă mai extinsă la Costinești. Apoi, după armată, am început să studiez saxofonul cu Garbis Dedean. M-am bucurat foarte mult pentru Mihai că este alături de doi titani, doi muzicieni pe care îi adoram, împreună mergeam de mult să-i vedem în recitaluri de jazz, duo creativ, Tavitian și Stroie. Țin minte din anul următor recitalul de la Teatru de Vară din Costinești, în care Harita Vitian a avut mai mulți invitați la diverse instrumente, mai mult sau mai puțin exotice, printre care și Mihai, care cânta la niște instrumente de suflat cu adevărat neconvenționale și avea și un instrument de percuție foarte artistic, așa, cu o păpușă cheală și genul acela de păpuși care atunci când le dezbraci și rămân chele, au o apariție din asta așa neliniștitoare. Și concertul ăla a fost foarte puternic și a transmis o energie, toată cântarea. Propriu-zis era un poem al lui Mircea Dinescu, extraordinar de subversiv, de antiregim, care însă nu era cântat în română, ci era tradus în engleză și cântat în limba engleză. Era un subterfugiu ca să treacă de comisii de cenzură și ca totuși publicul tânăr, cunoscător de engleză, să se prindă despre ce e vorba acolo. Și cântarea a fost plină de tensiune și de energie din asta contestatară, care m-a marcat și după aceea știu că Mihai Iordache a rămas într-o stare, n-a putut să doarmă toată noaptea. El fiind un tip foarte ambițios, a reușit așa în timp să învețe saxofonul, să compună, să-și facă proiectele lui, să-și facă casa lui de discuri și asta e un lucru extraordinar. Eu îl apreciez foarte mult. Sigur că are felul lui de a scrie, de a cânta, de a improviza și de fapt asta e jazzul. Fiecare se exprimă după talentul și înțelegerea și cunoașterea pe care a dobândit-o în viață, să zicem așa. În jazz nu ești cineva neapărat prin faptul că tu crezi sau ai această dimensiune orgolioasă, să spunem, în actul de creație, cât prin faptul că ajungi în primul la o relație personală cu instrumentul. Și faptul că unii ajung la acest vârf în care în câteva note sunt recognoscibili, chiar nu doar faptul că, să spunem, au un fel de a fraza, dar relația, pur și simplu folosesc instrumentul altfel. Și asta mi se pare inimaginabil, e foarte greu de înțeles cum de încă se găsesc noi formule
prin care poți să fii personal, acolo unde cumva toată lumea are această nevroză, că s-a mai făcut, că e foarte greu să mai faci ceva și mai departe, dar jazzul tot timpul te învață că nu e despre această combinație, până la urmă, limitată de note, care tu să vii cu o chestie nouă, ci că de fapt e inevitabil. Dacă tu ești autentic și ajungi, ai o relație foarte personală cu ceea ce faci cu instrumentul, e inevitabil ca lucrul ăla să sune la un moment dat unic, ca respirație. După mai mult de 10 ani am continuat colaborarea cu Harry, atât în grupul Orient Express, cât și în formulă de duet, pian-saxofon. Într-adevăr, anii care au urmat, ani în care Iordache s-a impus în jazzul românesc și a creat propriul lui nume, cu propriile lui formații. El nu a făcut decât să-mi confirme toată investiția pe care eu am făcut-o în el, aceea de încredere în el, în primul rând, și în talentul lui improvizatoric, în talentul lui nativ pentru jazz și pentru această creație spontană și lucru care m-a bucurat enorm de mult. Acum Iordache este unul din numele importante în jazzul românesc și mă bucur că am avut și eu această mică contribuție la lansarea lui și la evoluția lui ulterioară. Din 2003 mi-am format propriul grup cântând sub numele de Iordache. Deși cântăm muzică originală, în ea se regăsesc câteodată și influențe de la Tavitian, de la Marius Pop sau de la Garbis Dedean.